Salut, prieteni! Doamne ajută! Avem aici un generator de tensiune care are multiple tensiuni de ieșire. Avem un platan magnetic, un platan cu magneți. Platanul acesta magnetic, cu ajutorul acestui motor și aceste două bobine, generează tensiune și intensitate. Dar să vedem ce poate face acest generator. Întâi, o să dăm drumul, o să-l punem sub tensiune, să vedem cum se învârte acest platan magnetic și punem tensiune. Minus și plus. Și am dat drumul acum. Acestui generator. Pardon. I-am dat drumul acestui generator. Ce este remarcabil este că acest generator de energie electrică niciodată nu poate avea efect Lenz. Adică în aceste bobine nu avem efect Lenz, aceste bobine. De fapt, ceea ce vreau să arăt este că nu poate exista efect Lenz. Avem aici ieșirea din acest sistem, ieșirea, plus și minus. Vedem că chiar dacă scurt-circuitez ieșirea, nu avem efect Lenz. O să punem aparatul de măsură să se vadă, aparatul de măsură, să punem aparatul de măsură pe 20 de volți. Să-l punem undeva să se vadă aparatul de măsură. Aparatul de măsură este pe 20 de volți. Și să vedem cât poate să debiteze acest generator. Plus și minus. Avem deja 7,98. Avem ceea ce dă aceste bobine. Dar eu am aici o baterie, de 3,7 volți. Ce mai poate face acest generator? Am să pun acest pot, să vedeți că nu se schimbă viteza motorului, deci nu există efect Lenz. Am să pun acest pot luminos cu LED și o să-l aprindem. Avem lumini, tot de la acest generator. O să mai luăm o tensiune de ieșire din acest generator. Minus și plus. Asta e o altă tensiune.
pe care o vedem pe aparatul de măsură, să se vadă, aparatul de măsură 5,71. Pe această ieșire. Pe această ieșire avem 5,80, crește tensiunea în continuare. Deci să se vadă pe aparatul de măsură. Pe aici avem tensiunea de intrare și avem tensiunea de ieșire din acest dispozitiv. Adică această tensiune. Aceasta este tensiunea de ieșire. Tensiunea de ieșire din acest sistem este aceste două bobine dau o tensiune dublă față de tensiunea de alimentare a sistemului. Aici avem o punte redresoare și un condensator electrolitic aici, care redresează acest curent alternativ pe care îl dă aceste două bobine anti-lens, care nu au efect lens. Deci, avem lumină, un spot luminos, avem o altă tensiune de încărcare cu care pot să încarc un acumulator, avem o altă tensiune care este generată de aceste două bobine. Vă mulțumesc pentru atenție și în continuare vom demonstra alte bobine care nu au efect lens și care constituie cea mai mare problemă pentru un generator de electricitate, iar acum este rezolvată. Vă mulțumesc!